inaugurarea Pavilionului Național al României, pavilion organizat de Federația Patronală în Industria Construcțiilor de Mașini, împreună cu Agenția Română de Investiții și Comerț Exterior aici. It's a pleasure for me to be part of this exhibition, to talk with Romanian producers. Romanian industry is writing these days very positive chapter of our economy. Bună ziua! Numele meu este Luminița Rusu, sunt director de marketing la MEFI Sinaia. MEFI Sinaia este unul din cei mai mari producători de echipamente de injecție diesel din lume. Cu o tradiție de peste 131 de ani, MEFI produce pompe de injecție la cel mai înalt nivel de calitate. Sub cele două licențe sub care fabricăm cele două tipuri de pompe, Bosch, pompa de injecție în linie, și pompa rotativă sub licența Lucas Ceave Delphi. Produsele MEFI sunt vândute în 115 țări de pe cele 6 continente. Sunt montate pe tractoare agricole, cum ar fi Massey Ferguson, John Deere, Fiat, Renault, Ford. Chiar și în prezent, pompele de injecție MEFI sunt asamblate pe tractoare noi care sunt produse în Orientul Mijlociu. Bună ziua, numele meu este Marin Grigorajdan și reprezint compania Agent Trade SRL. Firma noastră s-a înființat în anul 1994 cu capital integral românesc. În anul 2000, Consiliul de Administrație a hotărât înființarea unui departament de montaj și producție care și-a demarat activitatea prin producerea generatoare de curent marca AGT. În acest moment, Agent Trade asamblează KOM, Honda, Brixen Straton, Kohler Lombardini, cât și Ratu, generatoare de curent și sudure, echipamente de agricultură, motopompe, motosape. Anul viitor, compania noastră împlinește 30 de ani de activitate, iar cu această ocazie dorim să vă anunțăm îmbunătățirea facilităților de producție prin implementarea a 2 linii noi de producție. Vă mulțumesc, AGT generează calitate. Bună ziua! Mă numesc Custură Elena și reprezint societatea Iuriaghi în cadrul expoziției Agritehnica. Societatea Iuriaghi vine în sprijinul agricultorilor cu noi inovații în materia procesării semințelor. Portofoliul nostru include o gamă largă de precurățitoare, selectoare și calibratoare, ce sunt dotate cu noi configurații de site. Aceste noi configurații de site pot fi dotate pe orice tip de selector, acestea mărind capacitatea selectorului și de asemenea și calitatea acestuia. De asemenea, am început să producem și instalații de procesat semințe, atât cât staționare și mobile, de la 1 tonă pe oră până la 10-20 de tone pe oră. Bună ziua, mă numesc Gogo Lucian și sunt reprezentant al companiei Pop Industrie din România. Compania Pop Industrie este cel mai mare producător de remorci auto din România, cu o experiență de peste 20 de ani și colaboratori în țări din Europa, Asia, Africa și Statele Unite. De asemenea, noi producem și containere modulare și corturi structurale. Remorcile noastre agricole sunt cunoscute pentru construcția lor solidă, pentru capacități mari de încărcare și servisare îndelungată, cu sistem de frânare hidraulic sau pneumatic, basculare pe spate sau trilaterală, cu o axă, 2 sau 3 axe. Remorcile noastre îndeplinesc cele mai exigente cerințe în privință de calitate, flexibilitate, durabilitate. Irum, singurul producător de tractoare agricole și forestiere din România, este prezent la Agritehnica pentru a-și prezenta cele mai noi produse. Ne bucurăm că reușim să prezentăm la acest târg tractorul agricol Tagro. Totodată prezentăm și noul tractor articulat forestier, TAF S5, tractor forestier conceput pentru piețele din America de Sud și America Centrală. Utilajele noastre, după cum știți, pot fi găsite pe site-ul nostru www.rum.ro. Acolo avem toate detaliile tehnice și toate planurile noastre de viitor în ceea ce privește dezvoltarea produselor noastre. Vă mulțumesc! Bună ziua! Mă numesc Dorofoi Tânjedaru Solinionel și sunt manager de vânzări în cadrul companiei Vendres Group România. Vendres Group România este o firmă cu capital 100% românesc, a luat ființă în anul 2002 și are ca și scop principal oferirea de soluții energetice pe piața atât din România locală, cât și pe piața europeană. Oferim generatoare cu puteri cuprinse între 7 și 4000 kVA și
și suntem specializați pe proiecte speciale de energie. Avem birouri în România, în Iași, Cluj, București, Bocșa și Timișoara, precum și puncte de vânzare în Europa. Bine v-am găsit la Agritechnica din Hannover. Suntem aici ca să prezentăm cea mai nouă dronă fabricată la Târgu Mureș, marca ADT, de 50 de litri. Are un sistem de pulverizare foarte performantă, rotativă, cu care putem să reglăm cantitățile de apă și mărimea picăturilor. Drona noastră mai este echipat cu un acumulator foarte puternic, cu care putem să facem deodată până la 3 hectare. În afară de drona noastră de 50 de litri, mai avem în portofoliul nostru dronă de 20 de litri, de 30 de litri și o dronă cu aripă fixă, cu decolare verticală, care este încorporat și o cameră cu tehnologie foarte avansată cu care putem monitoriza cultura. Drona noastră se poate achiziționa prin site-ul apia-droneshop.ro sau la sediul nostru din Târgu Mureș. Mulțumesc foarte mult! Mecanica Ceaclău, companie cu peste 100 de ani de istorie în spate, este prezentă astăzi sub pavilionul României la Târgul Internațional de la Agritechnica. În fabrica noastră de la Piatra Neamț producem o gamă foarte largă de echipamente agricole, începând de la utilaje pentru prelucrarea solului, continuăm cu semănători și cu echipamente pentru întreținerea culturilor. Cred că suntem în acest moment foarte aproape de a putea ieși și pe piețele externe. Din această cauză ne dorim ca la acest târg internațional să întâlnim parteneri, distribuitori cu care să încheiem parteneriate astfel încât produsele și echipamentele agricole produse în fabrica de la Piatra Neamț să ajungă și pe piețele externe. Bună ziua! Numele meu este Toma Bogdan și reprezint societatea comercială Technofavorit SA. Având o tradiție de peste 70 de ani în executarea utilajelor agricole, Technofavorit are două părți de producție, o parte care se referă la utilajele de procesare cereale și o parte care se referă la mașinile fitosanitare. La ediția Târgului Agritechnica de la Hannover am venit cu partea de fitosanitare ale societății noastre, care este împărțită în două categorii, în mașini de erbicidat purtate și mașini de erbicidat tractate. Mașinile de erbicidat purtate încep cu o capacitate a bazinului principal de la 400 de litri până la 2000 de litri și cu rampe cu o deschidere de la 10 metri până la 18 metri. Mașinile de erbicidat tractate încep cu o capacitate de la 1500 de litri până la bazin de 4000 de litri, tot așa cu rampe cu deschidere de la 12 metri până la 28 de metri. Bună ziua, mă numesc Ismail Selim și reprezint firma Poltex în calitate de director comercial încă din 2001. Firma noastră are ca și domeniu de activitate producția de cilindri, role, roți și piese de schimb din poliuretan pentru industrie. Pe lângă producția de cilindri, producem și o gamă variată de piese din poliuretan matrițate. Piesele noastre sunt utilizate în industria generală, în special pentru producătorii de utilaje, ca și părți componente, dar și pentru utilizatorii de utilaje, ca și piese de schimb. Mulțumesc organizatorilor că ne-au oferit șansa de a ne prezenta produsele la acest minunat târg.